Seria Limbajele iubirii. Cum ne spunem te iubesc greșit. Episodul 8. Reconectarea prin limbajul iubirii. Refacerea legăturii emoționale. Uneori nu trebuie să reparăm iubirea, ci doar să învățăm să o spunem pe limba celuilalt. În fiecare relație vine un moment când pașii se îndepărtează, când cuvintele nu mai ajung, când gesturile altădată firești devin stinghiere, când între două suflete apare o ceață tăcută. Și nu pentru că iubirea a dispărut, ci pentru că fiecare a uitat să o rostească într-un fel în care celălalt să o audă, să o simtă, să o recunoască. Reconectarea nu cere întotdeauna mari revelații sau gesturi dramatice. Uneori cere doar curajul de a întreba: cum pot să îți spun astăzi că te iubesc în limba inimii tale? De ce ne pierdem conectarea? Pentru că ne schimbăm, pentru că ritmurile vieții ne învăluie, pentru că durerea, stresul, fricile nerostite ridică ziduri invizibile și adesea, fără să vrem, ajungem să iubim în felul în care nouă ne era confortabil, nu în felul în care celuilalt este vital. Dar iubirea nu trăiește în intenții, ci în modul în care este percepută, în modul în care atinge, vindecă, respiră celălalt. Cum ne putem reconecta? Prin întoarcerea la începuturi, la curiozitate blândă, la întrebarea nerostită: cum pot fi pentru tine astăzi un spațiu sigur, nu un labirint? Prin alegerea zilnică de a fi atent, de a observa, de a asculta nu doar cu urechile, ci cu inima. Și prin disponibilitatea de a învăța din nou și din nou limbajul iubirii celuilalt. Pentru că iubirea nu e un contract semnat odată pentru totdeauna. E o conversație vie, o adaptare continuă, o alegere constantă. Greșeli frecvente când încercăm să ne reconectăm. Presupunem că știm ce vrea celălalt fără să întrebăm. Credem că dacă oferim tot ce putem este suficient, fără să verificăm dacă ajunge acolo unde trebuie. Așteptăm ca celălalt să ne citească nevoile fără să le rostim. Dar reconectarea cere vulnerabilitate, cere umilința de a întreba chiar dacă răspunsul poate fi incomod, cere blândețea de a ajusta felul în care iubim fără să simțim că ne pierdem pe noi. Poate vrei să te întrebi: ce limbaj al iubirii pare să ilumineze inima celuilalt? Am întrebat recent: cum pot să arăt că te iubesc? Ce mic gest pot face azi pentru a reconstrui podul dintre noi? Sunt dispus să iubesc nu doar cum știu, ci cum are nevoie sufletul lui? Pentru că uneori reconectarea nu înseamnă să creezi ceva nou, ci să-ți amintești, să alegi din nou și din nou să iubești în limba în care celălalt poate primi iubirea ta, să întinzi mâna acolo unde tăcerea a pus ziduri, să aprinzi o lumină acolo unde distanța a adus întuneric. Iubirea adevărată nu se pierde ușor, dar are nevoie să fie rostită, arătată, aleasă, astăzi, mâine, în fiecare zi în care două inimi aleg să nu uite limba care le-a unit.